Ok, salutare lumea și bine v-am găsit la un nou episod de Survival Games, tot pe serverul Play, pentru că aici nu prea e lag și mă rog. Și înainte să încep episodul, v-aș ruga să apăsați butonul de like, să vă abonați pentru că mă ajută foarte, foarte mult și m-am vizionat să păstrez cât mai multe episoade din această serie. Ok, cred că acum trebuie să înceapă meciul. Da, Doamne, să-mi pice ceva bun. De obicei nu-mi pică. Oh, bun. În care trebuie să deschidem de ce să ne ies. Incredibil. Dacă îl bat pe ăsta. Dacă îl bat. Să moară gibranul. Îl bat. Să vedem. Mu dai tu mine. După ce ți-am dat o grămadă. Stai că îi dau și cu critică. Îi dau și criticale. Bă, ești becher? Hai că nu mai are viață! Pe el! Bă, sper că nu-l bat degeaba, sper măcar că are ceva. Da. Am bătut degeaba, aparent. Da, bun. Bă, îmi pare rău că am pus urtul ăla acolo. E mult pita, da. Asta e. Ha, mă. Fa pe aici. Chestii. Bă, de ce-i gol? Mă enervează că uneori chesturile se umplu și uneori nu. Nu neapărat l-o goli cineva. Nu tot timpul să umplu toate chesturile. Poți să găsești și la spawn un chest gol. Mi-a dat cu început. Când sunteți doi în arena, unul a fugit. Când mi s-a întâmplat chestia asta, de eram eu cu încă unul în arena. Și ăla a fugit de la spawn. Bun, eu am căutat în toate chesturile și am găsit unul care era gol. Și doar cine l-a luat un admin invizibil. Știți? Sau... Da. Bă, ce e aia? Mi se părea mie foarte ciudat acolo când de gluncesc ceva. Bun. Da, am făcut și chat-ul mai mic. Mă rog, l-am strâns acolo pentru că era mult prea întins. Mult prea întins. Și ocupa jumătate de ecran. Adică... Opa, tipa făcut. Dai, nu să bori. Da, mori azi! Da, perfect, nici asta n-are nimic. Am făcut 2 kill-uri. Uite tortul! Până la urmă, a fost bine că am pus tortul acolo. Bă, să ne riscăm să ne aruncăm acolo. Dacă e capcană... Nu, a fost capcană, clar. Doamne! Bine. Doamne. Mă gândeam eu că fi capcană, dar nici chiar așa. Opa. Așa, bun. Da, hai că asta a fost așa un fail, hai să intrăm în altă arenă. Da, a fost un fail de-al meu, mă rog, am vrut eu acolo să mă dau șmecher. Că îi găsi un chest acolo de tire mare. Acum, na. Nu! Bă, ce? Doamne, deci că eu m-am uitat acolo. Am văzut că a dispărut un item și am zis că las că așa, asta e o cauză pierdută. După aia m-am gândit că stai mă că erau iteme bune, măcar să mai încerc. Am mai deschis odată, erau tot acolo, știi? Și am zis că, frate, deja, știi, și bă, eram deja convins că l-a luat ăla, bun. Și l-am închis iară și am zis că, bă, stai că nu l-a luat. Oh, drăguț. Frumos. Mă.
Da, mâncare, mă. E, bine. Știi ce era acolo? Mâncare, era un Ender Pearl. Era ceva, dar nu am văzut eu bine. Dar mie îmi pare rău că am pierdut aia 3 cartofi prăjiți. Că, da. După ce la un meci de survival games pe 3 unde ți se termină extrem de repede hackerul, încă nu spică 3 cartofi prăjiți, e foarte bine. Acolo. Mă, bici. Nimic. Bă! Firar. Dați un pic. Așa că avem. E așa. Bă, oare mă mai au bine? Nu știu că de obicei Skype-ul dă ăsta încet. Mă rog, aici o să încheie episodul. Mă rog, m-a bătut tipul ăla din cauza la Skype-ul meu și la un prieten dobitoc care o trebuie lui să mă sune în mijlocul filmării, așa, mă rog. Sper că v-a plăcut episodul, nu uitați să vă abonați și să apăsați acel buton de like. Dacă v-a plăcut episodul, pentru că, da, ajută și pe mine extrem de mult, foarte mult, foarte mult. Și vă invit să postez cât mai multe episoade din seria asta mirobolantă de survival. Ok, v-am salutat.